Bine este cuvântat împărăția Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să rugăm. Doamne, îndurăți pe noi. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor voastre, Domnului să rugăm. Doamne, îndurăți spre noi. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru mântuirea tuturor, Domnului să rugăm. Doamne, îndurăți spre noi. Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu bună cucernicie și cu frică de Dumnezeu, pentru mântuirea noastră, atent cu pagina sfântă.
ca să mântuiești din robia Dumnezeului pe cei ce i-ai zidit. Pentru aceasta, mulțumesc Dumnezeu, toate lucrurile în plus, Mântuitorul nostru, Cel ce ai venit să mântuiești lumea. Înțelepciune de venind să ne întinăm și să cădem la Hristos, mântuiește pe noi, Fiul al lui Dumnezeu, Cel ce ai înviat din morți, pe noi care suntem ție, aleluia. Că Sfânt ești Dumnezeul nostru și ție mă reînălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și în pururea și în vecii vecilor. Amin. Iar văzut când erai să-ți smochi.
ce te-a văzut sus cu ochii, crezi? Mai mari lucruri decât acestea vei vedea. Apoi a zis, adevărat, adevărat, vă spun vouă, că de acum veți vedea cerul deschizându-se și pe Îngerii lui Dumnezeu, urcându-se și coborându-se peste Fiul omului. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Iubiți credincioși, iată de aceea ne aflăm în această primă duminică a postului mare în acest an și, din păcate, avem aceste restricții în a celebra Sfânta Liturghie cu poporul, a cerut ca să putem celebra cu ușile închise pentru a respecta aceste reguli de conținere a contaminării cu virusul coronavirus. Și deci, iată, suntem nevoiți să facem această slujbă doar în prezența cantorului. Însă, vă am pe toți în suflet și în inimă ca să puteți să fiți aproape de Dumnezeu și în această duminică. Iată, lecturile de astăzi ne prezintă tema credinței. Apostolul vorbea despre toți acești oameni pe Vechiul Testament care au dat dovadă de o mare credință în frontând și mergerile vieții. Mulți au fost surprimiți, alții au trebuit să fie deportați, alții au înfruntat animalele sălbatice, tocmai prin credință și nu au fost otrăvați. Alții au mai focului și au fost salvați. În același timp ne dăm seama că fără credință, numai că sunt acest moment de încercare, toate pot să devină mai dificile. Fără credință ar risca să pierdem speranța. Fără credință riscăm să ne stăvească în mine față de Dumnezeu și față de aproape. E clar că rugăciunea în aceste momente trebuie să se facă mai intensă. Trebuie ca noi să fim capabili să ne punem în ascultare Cuvântului lui Dumnezeu pe care îl citim în Biblie, îl citim în Evanghelie și să încercăm să înțelegem ce vrea Dumnezeu să ne transmită. Iată, în Evanghelia de astăzi, Biserica ne prezintă întâlnirea pe care o are Filip și apoi Natanael, care se întâlnesc cu Iisus. Și când Filip îi spune Natanael, vină pentru că am găsit pe cel care este considerat unul dintre prorocii, despre care au scris în lege Moise și prorocii, de Iisus Fiul Iosif din Nazaret. Inițial, Natanael îi spune că din Nazaret poate să vină ceva bun, are un mic dubiu, însă Filip îi dă un răspuns foarte, foarte bun. Nu vreau să te convin că Iisus este ceva. Vino tu și vezi. Fă tu această experiență a comuniunii. Și când se îndreaptă spre Iisus, iată întrebe pe Iisus care spune, cu adevărat, acest israelitean este un bun în care nu este greșit. Și atunci Natanael e foarte surprins, îl cunoaște și îi spune de unde vă fugi. Iar Iisus îi răspunde, mai înainte ca să te chemi, Filip, te-am văzut că erai sus ochii. Aceasta a reprezentat faptul că era un om credincios sus ochii, în general, israelitean rămânea să citească din Sfintele Scripturi, să asculte Cuvântul lui Dumnezeu. Și iată pe Natanael care, văzându-se descoperit și văzând că Iisus cunoaște totul despre el, îi răspunde și el, spune, Învățătorule, tu ești Fiul lui Dumnezeu, tu ești Împăratul lui Israel. Și Iisus îi răspunde pe aceeași principie de lume. Îi spune, tu crezi că dacă ți-am spus aceste lucruri, ai văzut deja ceva? Nu, vei vedea lucruri mult mai mari decât acestea. Vei vedea și cerul deschizându-se și pe Îngerii lui Dumnezeu coborându-se și urcându-se peste Fiul omului. Nu spune despre sine că este Fiul lui
fie ridic în pământ Cristian, spune că este Fiul omului, dar același timp arată Iisus că Dumnezeu îi pasă de oameni. Arată Iisus că ne ia în considerație că dorește ca noi să ne mântuim. În aceste momente e bine să putem să ne rugăm împreună, chiar dacă suntem cu toții la casele noastre, chiar dacă nu avem posibilitatea de a ne reuni într-o biserică. Dar în mod spiritual, așa cum se poate face și comunia cu Dumnezeu, să putem să fim uniți în rugăciune, să aducem Dumnezeu lauda care este cu bine. Să arătăm de rugăminte nostru, să arătăm în mine noastră, să arătăm că suntem credincioși, chiar dacă în aceste momente poate ne pare că este dificil să arătăm acest lucru. Însă, tocmai amenințările acestui virus și alte dificultăți ale vieții de zi cu zi, trebuie să ne învețe să ne apelăm genunchii, să ne unim în rugăciune, ca rugăciunea noastră să fie primită înaintea Domnului Dumnezeu și ca El să trăiască de orice fel de pericol și de orice fel de boală. Se cere în Iisus ca să ne mențină credincioși, să ne dezvolte credința și bine, ca odată ce trece această situație, să putem cu adevărat să ne reunim și să aducem Domnului Dumnezeu în casa Lui. Lăudați-L, Iisus Hristos! Să zicem toți, din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zice: Doamne, îndură peste noi! Doamne, Mântuitorule, Dumnezeu părinților noștri, ne rugăm Ție auzile și te îndură spre noi! Doamne, îndură peste noi! Miluiește-ne, Dumnezeu, în promarea Ta, ne rugăm Ție auzile și ne miluiește! Doamne, îndură peste noi! Încă ne rugăm Tu, Sfântul Părinte, Papa Francis, pentru prea fericitul Părintele nostru, Cardinal Lucian, prea sfințiți episcopii noștri din Ioan și Virgil, și pentru toți frații noștri cei cu Hristos. Doamne, îndură peste noi! Încă ne rugăm pentru autoritățile și armata țării, pentru pacea, sănătatea și iubirea lor. Doamne, îndură peste noi! Încă ne rugăm pentru frații noștri, preoții, rogonatii și pentru toți cei cu Hristos, frații noștri. Doamne, îndură peste noi! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea de păcate, Domnului lui Dumnezeu, Janina, Maria, Gabriel, Sara, Dana, Cristian, Adriana, Patricia, Cristian, Florin, Andrei,
La binecuvântul Bogdan Dragoș, Oana, Irina, Maria, Ion, Rodica, Ovin, Manuela, Iulian, Elena, Alexandru, Iulia, Victor, Luca, Ioan, Veronica, Vlad, Alina, Sebastian, Maria, Maria, Isai, și a tuturor fraților Sfintei Bisericii acesteia, Doamne, îndurătește noi, încă rugăm pentru fericiții și pururile pomeniții, Titorii Sfintei Bisericii acestea, și pentru toți cei înainte de părinții și frații noștri de drept credincioși, Tiberiu, Elena, Moise, Aurelie, Emilie, Maria, Victor, Aurelie, Vasile, Glădoiu, Emilie, Cornelia, Maria, Maria, Ioan, Ana, Ana, Petru, Nina, Florința, Gheorghe, Ilan, Ioan, Floarea, Nașu, Alexandru, Ghiț, Zaharia, Viorica, Dorel, Rodica, Ioan, Iosif, Gheorghe, Zaharia, Viorica, Dorel, Maria, Vasile, Ioan, Rodica, Filip, Serșerban, Jean, Danu, Castelian, Alexandrina, Gheorghe, Aurel, Vasile, Aurel, Valeria, Nesuta, Rozare, Elena, Agustin, Viorica, Omiță, Nicolae, Sion, Liza, Victor, Florica, Ioana, Casa, Vasile, Tișor, Gheorghe, Cristina, Emilio, Marcos, Marie, Nicolae, Rodan, Dan, Corone, Tot, Crăciun, Nicodim, Crăciun, Maria, Angel, Rubica, Vasile, Ștefan, Alexa, Flore, Floare, Virge, Iana, Vasile, Rubica, Ioan, Maria, Gabriel, Maria, Gabriel, Maria, Veronica, Bianca, Maria, Dino, Dragoș, Isai, Silvia, Silviu, Vasile, Silvia, Ludovica, Vasile, Victor, Veronica, Iosif, Clara, Păună, Nicolae, Mihai, Liviu, Eugenia, Leontin, Florica, Ștefan, Ana, Aurel, Luci, Dan, Mihai, Elisabeta, Victor, Valentina, Constantin, Teodor, Doina, Constantin, Dumitru, Alexandrina, Dorel, Dinu, Amica, Marin, Monica, Dumitru, Valentina, Elena, Adam, Dorma, Cișoara, Pavel, Ana, Gheorghe, Caterina, Maria, Maria, Andreea, Omuț, Vasile, Ana, Vasile, Dovica, Traiana, Dovica, Oana, Danisa, Alexandru și Giovanni, și a tuturor fraților Sfintei Bisericii acestea, care în cernicie colindesc aici și pe timpul de Doamne, Dumnezeu, Între rugăm pentru cei ce au dat și ca mine sfânt și de acest timp de biserica aceasta, pentru cei ce s-o sedesc, pentru cei ce cântă, pentru poporul ce e de față, și aș vrea că de la tine mare și mărântă milă, Doamne, îndură-te despre noi, că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești și ție mă e desfrânță, Tatălui și Fiului și Sfântului Sfânt, acum și în urmă și în vecii vecilor. Amin. Iară și iară cu pace, Domnului să rugăm, Doamne, îndurătește pe noi. Apă, mântuiește, miluiește și ne păzește Dumnezeule cu harul tău, Doamne, îndurătește pe noi. Înțelepciune, ca să stăpânirea ta, totdeauna fiind păziți, ție noi ne sfărățăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Sfânt, acum și în pururea și în vecii vecilor. Amin. Noi care pe cheruvim, cu tani contribuim și făcătoare de viață trăim, între sfântă cântare aducem, toată grija cea lumească, de la noi să le vădăm. Noi care pe cheruvim, cu tani contribuim și făcătoare de viață trăim, între sfântă cântare aducem, toată grija cea lumească, de la noi să le vădăm. Noi care pe cheruvim, cu taina cheruvim și păcătoare de viață trăim, între sfântă cântare aducem, toată grija cea lumească, de la noi să le vădăm. Pe voi cu toți, Domnul Dumnezeu să vă pomenească în împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Pe Sfântul Părinte Papa Francis, pe preacinul Părintele nostru Cardinal Lucian, preasfințiți episcopii noștri, Ioan și Virgiliu, Domnul Dumnezeu să-i pomenească în împărăția sa, totdeauna, acum și în pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe
Binecuvântați-ne în timp de toate cazuri, mânia, mirezia și nevoia Domnului este lângă El. Doamne, îndură despre noi. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, îndură despre noi. Ziua toată de sfârșit, sfântă cu pace și fără de păcate cerem, Înger de pace, credincios îndreptător, păzitor sufletelor și lucrurilor voastre de la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii de la Domnul să cerem. Cea de-a dat îndemnia vieții noastre în pace și cu pocăință s-o sfârși, sfârșite și nesvieții noastre fără de pată răspuns bun la pricușătoarea judecată lui Hristos de la Domnul să cerem. De preasfânta curată, prea binecuvântată, mărită cu apă noastră de Dumnezeu stătoare și pururea fecioară Maria cu toți sfinți, pomenindu-o, pe noi înșine și în urmeară, în și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Cu îndurările lui Iisus Fiului Tău, care mă părinești cuvântat, cu preasfântul bunul și de viață, de totul Tău scris, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Spiritului Tău. Să ne iubim unii pe alții, ca într-un gând să mărturisim. Pe Tatăl și pe Fiul și pe Spiritul Sfânt, treimea cea de o ființă și nedespărțită. Hristos în mijlocul nostru este și va fi. Ușile, ușile, în înțelepciune să luăm aminte. Cred în Bunul Dumnezeu, Tatăl atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor. Și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar făcut, cel de ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer și s-a întrupat la Sfântul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Pontiu Pilat, a părtinit și s-a întrupat și a înviat a treia zi după Sfântul și s-a înălțat la cer și șarul de dreapta Tatălui și a ajuns să vină în curând să judece fiii și morții, a căruia împărăție nu va avea sfârșit. Și într-o Sfântul Sfânt, Domnul de viață, Dătorul, care de la Tatăl și de la Fiul Cerului, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și mărit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc cum botez cu iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să vină. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte, sfânta jertfă cu pace să o aduce. Mila păcii, jertfa laude. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Spirit să fie cu voi cu toți. Și cu Spiritul Tău. Sus avem inimile. Avem către Domnul. Să mulțumim Domnului. Cu vrednicie și cu dreptate este a ne închina Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, treimei cele de o ființă și nedespărțite. Cântare de ființă, cântând, strigând, glas înălțând și grăind. Sfânt, Sfânt, Sfânt e Domnul Sabaoth, plin este cerul și pământul de mărirea Lui. Osana celui dintr-unălțime, bine este cântat cel ce vine în numele Domnului, Osana cu cei de sus. Data Sfinților Sfinților Cei și Apostolul zicând, luați!
ție te rugăm și pe tine te chemăm, Sfânt al Sfinților, cu bunăvoință mărăteții tale. Să vină Spiritul Tău cel Sfânt peste noi și peste aceste date ce sunt pus înainte și să le binecuvânteze și sfințite să le arată. Doamne, cel ce te-a Sfântul Tău Sfânt în ceasul la pierea de mii s-a fost vorbire pe acela numele de nu doar de noi, ce drepești în noi cei ce ne rugăm ție. Inima curată te zidești cu Cuvântul Dumnezeu și Spiritul Tău Sfânt pentru cele din nou pe care le mea. Doamne, cel ce te-a Sfântul Tău Sfânt în ceasul la pierea de mii s-a fost vorbire pe acela numele de nu doar de la noi, ce drepești în noi cei ce ne rugăm ție. Numele pe care la fața ta și Spiritul Tău cel Sfânt, Doamne, cel ce te-a Sfântul Tău Sfânt în ceasul al treilea de trimis a fost în Tău, pe acela lucrurile nu doar de la noi, ci le vești pentru noi cei ce ne dă ție. Și pâinea aceasta, cum însuși cinstitul trup al Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Amin. Iar cu timpul acesta, cum însuși cinstit sângele Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Amin. Care s-a lăsat pentru viața lui, refăcându-te cu Spiritul Tău cel Sfânt. Amin, amin, amin. Și pe noi, pe toți care dintr-o pâine și dintr-o potie ne împărtășim, să ne unești unul cu altul pentru împărtășirea acelea Sfânt Spirit și să nu îngăduim ca unul dintre noi să se cuvinece spre judecată sau spre o sânt pentru Sfântul Duh și Sfânt al Hristosului Tău, ci să avem milă și har împreună cu toți Sfinții care din ea bine ți-au făcut, cu strămoșii părinții, patriarhii, prorocii, apostolii, propovăduitorii, evangheliștii, ucenicii, mărturisitorii, învățătorii și cu tot sufletul drept care s-a sărășit într-o credință. Mai ales pentru prea Sfânta curată, prea binecuvântată, mărită Doamna noastră, de Dumnezeu respectoare și bunurile apăcioare, Maria. De tine se bucură ceea ce ești plină de dar, toată făptura, adunarea îngerească și neamul omenesc, ceea ce ești biserică sfințită și rai conducător, laudă fecioriei, dintr-o care Dumnezeu s-a întrupat și corul s-a făcut, cel ce este mai înainte de veci Dumnezeul nostru, că sunul tău scaun l-a făcut și cântecele tău mai larg decât cerurile l-a lucrat. De tine se bucură ceea ce ești plină de dar, toată făptura, mărire ție. Te rugăm, Doamne, în ținute de Sfânta Catolică și Apostolică Biserica ta, de la o margine până la altă lume, pe care ai rămâșit-o cu cinstitul sânge al Hristosului Tău și în pace păzește, și întâlnește Sfântă Biserica aceasta până la sfârșitul viacului. Pomenește, Doamne, pe cei ce ți-au adus aceste dare și cele de lor și pe cei din care și pentru care au adus. Pomenește, Doamne, pe cei ce aduc primoasă și par bine sfintele tale biserici și își aduc aminte de cei stragi. Răspătește din bogate și cerește de tale fară. Dăruiește în locul celor pământești cele veșnice, în locul celor trecătoare cele veșnice, în locul celor stricăcioase cele nestricăcioase. Pomenește, Doamne, pe cei ce sunt în pustiuri, în munți, în pești. Pomenește, Doamne, pe cei ce conduc o viață de fecioarie și vestesc cu ucenicie și înfrânare și în viață cinstită. Pomenește, Doamne, pe conducătorițele noastre, pe drept credincioși și guvernanți, pe care ai judecat vreme să cărmuiască pe pământ. Cu arma adevărului și cu arma bunăvoinței îi împunează, umbrește deasupra capului lor în zi de război, de puteri brațului lor înalță de apă ta, întărește stăpânirea lor de vieștere atâncă și stătător după pace. Grăiește în inimile lor cele bune pentru biserica ta și pentru tot poporul tău, ca în liniștea lor viața pașnică și lucrul curată să ne fie pentru toate date și bune cuviința. Pomenește, Doamne, pe poporul care este aici în față și pe cei ce din cuvioasă pe cei nu sunt aici și te îndură de ei și de noi după mulțimea militară, cămările lor de multe de tot bine, de căsnicile lor în pace și în bună înțelegere de găsești, pe copiii crește, tinerețele de cuiește, bătrânețele de întărește, pe cei slabi de suflet din mâncuri, pe cei risipiți de acum, pe cei rătăciți din pace,
poruncește cu Sfânta ta Catolică și Apostolică Biserică, pe cei vârtiți de Duhul necurat liberează, pe cei ce călătoresc pe uscat, pe apă și prin aer, împreună călătorești, văduvelor ajută-le, pe cei orfanii iată, pe cei robiți în scamp, pe cei bolnavi vindecă. Adu-ți aminte, Dumnezeule, de cei ce sunt înaintea judecăților, de cei ospitiți la închisori și de exil și în amară rugină, și în tot necazul și nevoia și strâmbărare, și de toți cei care au trebuință de mare mulțumirea ta, de cei ce ne iubești, de cei ce ne urăsc, și de cei ce ne-au urmărit în mod nevericilor să le rugăm pe cu ei. Și de tot poporul tău adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și peste tot te bag Sfânta ta cea curată, împlinind tuturor cerurile cele spre iubire. Și pe cei ce nu ne-au adus aminte din neștiință sau uimare sau nemulțimea lumelor, adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeule, cel ce știi vârsta și numele fiecăruia, cel ce de fiecare știi din multe cele mai pesate, că Tu ești, Doamne, ajutorul celor care le ajutor, nădejde celor care te nădejde, celor de mică, privind curanță în mine, celor de pe mare, în mare, celor bolnavi, în însuși tuturor toate le fi, cel ce știi de fiecare, cererile lui, casă și lipsurile lui. Păzește, Doamne, orașul acesta și toate orașele și sate, de foame, de boli, de cutremur, de copoc, de foc, de sare, de năvăluirea altor dracu și de războiul cel dintre noi. Întâi pomenește, Doamne, pe Sfântul Părinte, Papa Francis, pe preatrecitul arhiepiscopul și cardinalul nostru Lucian, pe preasfințiți episcopii noștri de Ioan și de Egipt, pe care le dăruiește Sfintelor tale biserici în pace, în greci și cinstiți sănătoși cu zile de rugare, drept învățând cuvântul adevărului tău și pe toți și pe toate. Pe arătătorul celor cerești, pe sfeșnicul Domnului nostru Iisus Hristos, pe luminătorul Cerulina, pe cel din Cezarea cea din Capadocia, pe Marele Vasile, cu toții să-L rugăm. Ați aminte, Doamne, de drept religios și Hristos, de cei ce drept învață cuvântul adevărului tău. Ați aminte, Doamne, de toate preoțimea, de diaconia cea din Hristos, de toată tacă învățească, și să nu le dai de rușine pe niciunul dintre cei care împojurăm Sfântul Tău al Ta, cercetează în bunătatea Ta, Doamne, arată-ne nouă pe durată, bogată, dată, durată, vreme bine cuvinte și pe folos trăiește, noi bine spre răbire Pământului primit, binecuvântează cu mâna Apului bunătății Tale, fă să înceteze dezbirările bisericilor, stinge îndrăzneala cuvântului, răzbătirile de zilor de dragul care se vește puterea Sfântului Iosfie. Pe noi, pe toți, în Împărăția Ta, cea cerească, ne primește, fie lumini și fie ai zilei care cântă-ne. Pacea Ta și dragostea Ta dăruiește în nouă, Doamne, Dumnezeu nostru, că-și toate din necărâi nouă. Și ne dăm o gură și o inimă a preadorii și a cântat, prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui, al Fiului și al Sfântului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și să fie mila mare Dumnezeu și Mântuitor al nostru Iisus Hristos, cu voi cu toți. Și cu Spiritul Tău. Pe toți Sfinții pomenindu-i, iar și iar cu pace, Domnului să ne rugăm. Doamne, curăte-i spre noi. Pentru cinstite daruri ce s-au adus și s-au sfințit, Domnului să ne rugăm. Doamne, curăte-i spre noi. Aiutul de oameni, Dumnezeul nostru, cel ce le-a primit în Sfântul și cel mai peste de ceruri și înțelegător sau altar, în luminoși de luminească spirituală, să ne trimită nouă dumnezeiască milă și dar în Sfântului Spirit să ne rugăm. Doamne, curăte-i spre noi. Pentru ca să fim luminiți de tot de cazul, bunia, primejdea și nevoia Domnului să ne rugăm. Doamne, curăte-i spre noi. Dumnezeul nostru, Dumnezeul Fiului, învață să-ți mulțumim cu fericire pentru toate binefacerile pe care le-ai săvârșit și le faci cu noi. Cu Dumnezeul al nostru care ai primit darul acesta, curățește de toate pe care a trupului și a sufletului și ne învață să trăim în sfințenie pentru fiecare dată, ca într-o curată mărturie a conștiinței noastre, împărtășim prin cele sfinte ale Tatălui, să ne unim cu Sfântul Duh și Sfânt al Hristosului Tău,
și cerești, nici să nu-l faci de credincios cu sufletul și cu Duhul pentru împărtășirea cu nebericire din Iglesie, ci ne dă nouă până la sântarea noastră cea mai de urmă, cu vrednicie să fie din partea Sfintelor Tatăl, spre verirea vieții de veci, spre răspunsbine primită la pricășătoarea judecată în Hristosului Tău, ca și noi împreună cu toți Sfinții care din viață ni s-au pierdut, să ne facem părtași veșnicilor tale bătăți care le-ai pregătit celor ce te iubesc cu tine goală. Acolo mântuiește, mântuiește și te păzește de semnul de Harul Tău. Doamne, mântă peste noi! Unirea credinței și împărtășirea Sfântului Sfânt cerând pe noi înșine și noi chiar și toată viața noastră Lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Și ne întrebicește, Stăpâne, cu îndrăznire fără de o sână, să cutezăm, să te chemăm pe tine Dumnezeu în Cel Ceresc, Tatăl, și să zice, Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vină împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi, și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Spiritului Tău. Capetele voastre, Domnului, să le plecați. Ție, Doamne! Stăpâne, Doamne, Părintele Îngerilor și Dumnezeule a toată mântuirea, pe cei ce și-au plecat ție capetele lor, binecuvântează, sfințește, îngrozește, îngrește, împărbătează. De la tot lucrul cel rău depărtează și spre tot lucrul cel bun îi ajută. Și îi predicește să se împărtășească fără de o sânte cu aceste tale tale, de apărată și de viață de răboare taină, spre iertarea păcatelor și spre împărtășirea cu Sfântul Spirit. Cu harul, cu îndurările și cu bine de oameni, a unei răsfântului Tău, cu care până bine ești cuvântat, cu prea Sfântul, bunul și de viață de Tătorul Tău Spirit, acum și în bunurile și în vecii vecilor. Amin. Ia minte, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, din Sfântul Pașul Tău și pe scaunul Măriei Împărăției Tale. Și vină de sfințești pe noi Cel ce sus împreună cu Tatăl și aici împreună cu noi de o sufletești. Și ne vernicește prin mâna Ta cea puternică, să se dea la un neapărat lucru și cinstit sângele Tău și prin noi tot poporului Tău. Să luăm aminte, Sfintele Sfinților! Unul Sfânt, unul Domn Iisus Hristos, Întrupărirea Lui Dumnezeu, Tatăl. Amin. Cred, Doamne, și mărturisesc că Tu ești Hristos, Fiul Lui Dumnezeu Cel Viu, care ai venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși, între care cel din tâi sunt eu. Cred că ce iar este cu adevărat în sfârșirea ta la Duhul Tău și în sfârșirea cinstit sângele Tău. Deci, vă rog ție, miluiește-mă și iartă greșelile cele de voie și cele fără de voie, care le-am făcut cu cuvântul sau cu lucrul, cu știința și cu neștiința, și mă plănicește fără de o sână să mă împărtășesc cu teacuratele tale taine, spre iertarea păcatelor și spre viața cea de veci. Amin. Cine-i tare cele de taină, astăzi Fiul al Lui Dumnezeu, părtași primește-o, căci nu voi spune dușmanilor tăi taina ta, nici să nu tare spre dacă și una, ci ca tărbarul mărturisit după Scripție, omenește-mă, Doamne, într-o împărăția ta, nu spre judecată sau spre o sântă, să-mi fie părtășirea cu Sfintele Tale taine, Doamne, ci spre vindecarea sufletului și a trupului meu. Amin. Cu frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste să vă apropiați,
totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să se umple gurile noastre de lauda Ta, Doamne, ca să lăudăm mărirea Ta, temeile din cita nemărtășit, cu sfintele cele fără de moarte, cu preacinstitele și de viață de toate ale Taine, întărește pe noi cu sfințenia Ta, toată ziua să ne învățăm dreptatea Ta. Aleluia, aleluia, aleluia! Drept împărtășindu-ne cu Dumnezeu și de sfintele preacurate cele fără de moarte, cerește-și de viață de toate pricoșătoare lui Hristos Taine, cu vrednicie să mulțumim Domnului. Doamne, îndură-te spre noi. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește Dumnezeule cu harul Tău. Doamne, îndură-te spre noi. Ziua Doamne sfârșit, sfântă cu pace și fără de păcate cerând, pe noi ești și mântuiază și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne, că Tu ești Sfinția noastră și Ție mă dinălță, Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și în pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace să ieși în numele Domnului. Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Cel ce binecuvântezi pe cei ce te binecuvântează cu apă și sfințești pe cei ce te vântuiesc în plutii, mântuiește poporul Tău și binecuvântează cu jumătirea Ta. Linia bisericii Tale, pacea păzește, sfințește pe cei ce vreți cu doamnă acasă Tată. Tu, pe aceea te apărește, dumnezeiască puterea Ta și nu ne lăsa pe voi cei ce se rău cu Tine. Pace dorește lumii Tale, bisericilor Tale, preoților și tot poporului Tău, că toată darea cea bună și totală de sfârșit, de sus este coborâtă la Tine, Părintele Luminilor, și Ție mărire mulțumită și încheiașul înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viață, fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viață, fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viață. Binecuvântarea Domnului să fie peste voi, cu alți copar și o să iubi de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărireți-ne, Hristoase, Dumnezeul nostru, speranța noastră, mărireți-ne. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi. Într-un numele Domnului, Părinte, binecuvintează. Cel ce-a înviat din morți, Hristos adevărat, Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile neapărate Maicii Sale, ale celui Tu Sfinț, Părintele nostru Vasile, Arhiepiscopul Cezarei din Capadocia, și ale tuturor Sfinților Săi, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și viitor de oameni. Amin. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vină împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi, și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te, ceea ce ești plină de har, Maria Domnului este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântată este rodul pântecelui Tău, care este scump pe Hristos, Sfântitorul sufletelor voastre. Preasfântă Maria, Mamă Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ora morții noastre. Amin. Nădejdea noastră este Tatăl, Sfântarea noastră este Fiul, Arhipărântul nostru este Sfântul Spirit, Treime Sfântă Părinteție. Amin. Dumnezeu să primească Sfânta Liturghie și Maica Sfântă să ne omotească. Stăpâne,